Nu. Este prima dată când participați la o lecție într-un laborator pentru experimente? Minunat, atunci este premieră. Atunci să aplaudăm dacă e premieră, nu? Avem niște reguli stricte. Voi când vreți să spuneți ceva la școală, cum procedați? Cum procedați? Urlăm. Urlăm. Și încă, cum mai facem? Cum mai facem dacă urlăm? Cum urlăm? Miau! Așa. Și mai ridicăm ceva sus ca să... Mai cum facem mai? Noi ne învârtim în batem până. Noi ne batem în așa și roturi. Așa, foarte bine. Uite, dacă și știi și din ce ia cu soarele? Da, din meu. Numele nu i-am uitat. Mușcă, da. Să nu insistăm, aruncă, bă, dacă vă frige sau dacă simți orice, vezi că îți face urmă. Nu mai ține mult, că face urmă. Nu simțeam. Eu nu simțeam. Ce se întâmplă? Ce a simțit fiecare când am ținut în viața mea? Ce a simțit? Ne-a plișcat. Ne-a plișcat. Păi cum? Ne-a plișcat așa? Aici, așa? Suntem niște mulți! Atât de tare, încât să ne audă celelalte echipe ca să știe cine este cea mai trăznită echipă, ne-am înțeles? Tipăm ca n-ai tare, tare de tot. Draguci! Dar, dragilor, eu vă arăt că mi-e lăsat, nu știu ce face. Facem organizat, facem Babi.